Salutare, fraților! Bine v-am găsit la primul meu episod de stand-off și de YouTube. Astăzi suntem împreună cu Dorian. Salut! Deja el e meci. Bă, ești că e full. Astea sunt skin-urile mele. Dacă vreți să ne jucăm cu voi, dacă vreți să vă jucați cu mine, dar uitați, ăsta sunt eu. Nu sunt chiar cel mai bun, nici chiar cel mai slab. Mă așteptăm pe Dorian să iasă din meci. Am ieșit că mi-am luat bătaie. Așa. Aștept să mă bagi în lobby. Punem asta mai aici. Să nu prea ne încurcă. Acolo. Hai mă! Aștept. Noi suntem la încărcat cu telefoanele. Ai primit? Da. Ai ieșit? Scuzați-l, fraților, că nu prea intră, că a intrat pe YouTube. Am intrat pe reclama de stand-off. Gata, am intrat. Gata. Pe Big Diffuse. Haideți să începem. După cum știți, este primul lui episod că de-abia și-a făcut și el canalul de YouTube. Poate pe el știți de Dorian YouTube. Și haideți să începem. Avem și TikTok și Instagram. Virea le pun eu în descriere, că el nu știe. Sau nu le punem acum. Le punem în episodul următor. Dorian, trebuia să intru la Tero. Facem schimb? Da, nu mai ai ce să faci schimb, aia ești cum așa. Haideți. Băi, 4-1. Mari și Așa. mari. O să mă bat fiindcă o să ai M4-le și arma mai preferată, M4-le. Bă, nu eu joc cu AK-ul. Mă dar joc, am un pic de lag. Ei, mi-a dat fânge. Mă, sunteți toți acolo. E flash. M-a bătut. Ce-o, boss. Are 1-4 de la șmecher. Epic. Legendar, pardon. În comerț. Ăla. Așa, deci, scuzați-mă că nu prea vorbesc. Și este concentrat cu jocul, așa pățesc și eu. Mi-a încărcat acau? Nu l-a încărcat. Acest imbecil de la mine din echipă. Bă, ați văzut? Mi-a tras prin Nu, perete. n-a tras. Era în spatele tău de mult. Dar a tras postul pe lângă 3 încărcătoare. Am 2 Și nu kg. mai are nici gloanțe. Am 2 kg și este foarte bine. Eu am 0, că a avut AK. Și eu cu M4 nu știu să joc. Eu știu foarte Dar știu bine. foarte bine pe PUBG să joc cu M4, da. Nu înțelegam că am un pic de lag din cauza la do recorder. Poate în viitor va face și el un episod de Brawl Stars. Da, dar nu prea îmi place Brawl Stars. Nici nu mai mă joc. Poate mi-l instalez. Poate mi-l reinstalez. Hai, nabul meu. La unde e? Na, al tău? Să duce spre aia, are digă în mână. E în spatele la al tău. Un glonț ți-a dat. E Da, a mai avut avea asist, 16. da. Îmi iau eu arma mea preferată. Deci, vă place școala? Ce cam grea. Ați văzut cât lag am avut? Nu înțeleg de ce am atâta lag. Unul i-a fecat în bază. Era. Mamă, dar mere lag rău. Scuzați-mă, dar nu este vina telefonului sau la do recorder. Mamă, ce cap i-a dat. M4 legendar. Este ăsta bun aici.
Am în E în comerțul. Ne-am luat. Plebeu. Așa. Vezi că am un obsedat ăsta cu sniperul. De ăsta și vă cam... Am lag! Ați văzut ce lag am? Nu înțeleg de ce. Când și un pic de sunet. Durant n-ai niciun kill. Ba da. Da. Tati, pădurean ce trage. Da, Hai, bă, Durean mi-a și-a luat furat asist. kill-ul. Am pierdut, dar nu e nimic. Da, dar în meciul ăsta ne-a dat și cu... Da. Adică ne-a dat cu runde înainte. Că poate avea și voi o șansă. Adică 100% aveți o șansă, că n-aveți cum să pierdeți. I-am dat un AVM, mi-a dat un AVM. Mi-a dat un flash. Aude-l pe Dorian, mă, da. Mă campează ăla al tău. Oh, ce mă bătut. Oh! E bun? Ne, nu prea e bun. Ai, nu, vă bate pe toți numai cu AVM-ul. E și diferență, mă. Poate unii știu să joace foarte bine, unii nu știu deloc să joace. Oricum nu e. Vedeți ce lag am? Nu e o rușine să joci slab. Pe mine să-i E dau... pentru început joci slab. Mie să dau foarte un slab. pun... Botanul... Eu aș Mi-a vrea... fost experiență. 150.000. Jucăm de 6 minute, e foarte bine. Mamă, mi-a luat 150, mi-a 10. Mie 3. Bă, e bun. Provincie. Bă, eu aș băga un sens. Și Rusti e bun. Da. Deja am pierdut. Ba nu. Ba da. E egal. Da, nu e. Cum ăla. Degeaba că noi am ales primii. Da, voi aveți 4. Și noi am ales și Eu am dat primii. jet bonus. Nu. Adică pentru puncte. Eu vreau să intru la Tero. Intră tu. Că, sau putem să intrăm amândoi. Dacă prindeam M4-le pe mână. Provincie deja. Mamă, dar nu prea vorbim mai deloc. Să ne scuzați că nu prea vorbim. Ce mă tare unghie. Haide, așteptăm. Am intrat la Tero. Îmi place mai mult Tero. Poate counter Tero. Tero. Dacă e să prindă M4 la Tero, e bine. E mai scump M4 decât AKO. Păi da, dar AKO e mult mai bun. Among Us. Dar la apropiere. A, da, și dacă vreți facem și videoclip cu Among Us. Among Us. Face cu mine. Facem și un episod, dar îl pun eu la mine pe canal. A, da, am la M16. Încărcăm. Stai. Mamă, când ne-a dat echipa ăla. greșită. Așa. Echipa câștigătoare. La noi. La AK. Forța AK. Dacă vrei să dau eu skin-ul.